și că pentru că e vară, știți? Și baby, sunt maici foarte beguțe, am adoptat bunica noastră. Și pentru că vine un bunică, vine un bunică, ceva, și zice cu ușură cu grema, cu bunica, și că sau cu ceva. Așa că toată lumea zice și aici. Baby, vine un bunică ceva, știți? Acum pot a venit. Și că sau bunică. Și nu vine mai cred, sau salutare, că sau doresc bunică, știți? Da, yes, v-am zis yes și că nu prea de cu chestia. Ok, de voi acasă? Ok, m-a dat voie. Cred m-a dat voie. Mamă, ce casă-și bună are, a fost focul. Oh my gosh, că a zis toată lumea, place casa asta, tot pe ho. Nu știu, pare rege și că sătul așa cu este casa bună, îmi place. Ok, v-am zis așa cum, nu top chestiile, geți, să nu încopcești. Am făcut și brad. Eu pot să mă duc la bucătărie. Mai lăsat 60 minute. Așa, Robux, 88 Robux. Nu știu. Am păsit că nimic nu am păsit eu și ce begât. Aici este cu ceva dulce, știi, mi-a pus. Și că, mamă, ce carapeaua. Foarte brăguț, placă. Și că știți, mama, am fost și masa pregătiți aici, mâncați toți copii. Deci pe player. Că nu știu, până așa cu ce pregătiți, sunt în copciri. Știți, suntem în copciri. Știți, suntem în copciri și că... Cum mama, lasă, haide bunicuțe și vedem ce s-a întâmplat ca să știți. We don't fulfill so do like it of our home. Eu blabită, place. Ala pe să stăm în fac castoane pe rând la masă acolo. Și că mă stă așa pe totul. Că kitchen. Aici pușezați masă. Știam, ok. Așa. Vă duc și la farfie. Așa. Voi epiceți la farfieilor. 14 momente. Ok, o bebesez. Și avem faptă mare. Zic că e bună mâncarea asta, ce gătim. Hai, baby, dunăm aici. Hai, baby, pun eu. Data, suntem finish. Pregătim masă. Și bunicuță. Thank you so much. You are for great. A friend. Grandma. So I swear again. Ok, zice grandma. Vezi că mergem afară snow. Săpată. Ok. Azi să fie breguri, știți? Ok, l-am zis ok. Că
Zic că bunica ceva. Mergem afară, cred. Sunt de breg. Da, m-a dat afară. Ok. Zic că so excellent as snow. Mama, așa că baby, fă ceva aici afară, ceva. Mama, să bat afară. Ce bucurosie este afară. L-am zis snow for pe... Trebuie să dă pe dis, așa cum. Here, yes, good. Let's go. Now this is a with snow. Maybe não se pode. Focus não se pode. Așa cu plăcerile mele. Data, să dăm data tuturor. Nu se pare, ce vedeți? Trebuie să facă poza aici. Le dăm snow, știți? A venit și bunica afară. Și am făcut o săpadă și știam să fac săpadă. Ia ce zice bunicul acum. Îmbrăță de grămătăre. Uite bunica, uite aici o bunica, aici o geam, nu știu, la bucătărie. Păi, de ce stăm aici? Mă duce acasă, nu? M-am făcut săpată. Emine încă e sară. Haide mâncăm. Ok, aveam o poptă ceva. 15 minute. Locai de acceptă, că mama se blagine mele. Aveam un poptă în mâncare. Prei. Suntem prei. Da, ok. Ok, mergem de pe secundăm după bunicuță. Nu știu. Mi-a dat o pizza. Ce este? Mocov. Now I pizza. Nu zice bunica. Yummy. Nu știu cum zic că jocul grema. Este eu for să bine. Yummy fine. What? Mâncăm pizza. Ce bună pizza. Ce veșesc. Trebuie să grema. Est să ocupe grema. Așa, vedeți și ăștia. N-am ce făceam. Am dat și o cake. Prăjituri. Yummy, ce bune fie. Ok, am mâncat toate, nu? Am dat o bunica, ori am mâncat, ori n-am mâncat. Am mâncat toate. Aveam o de prăjituri. Seacă. Zic că, afară sară. Ok. Păi ce mai facem? Punem apat? Adică rapid. Yes, am zis această rap. Let's cry. Sleeping every night. Vezi mă curicăm. Good night. Good night. Grandma, good night. It's a bed. I'm now right for bed. Nu ce dormitorul. Bebe curcăm.
Ei, e ce pentru fete? Mă curc aici, nu știu. Ce băgați? Am pus acolo care n-a trecut până. Încă nu e video. Mama. Mă curc. Oh, ce auzit? Oh no. What? Foarte crazy. Oh, ce scrie aici la listă? Da, și-a primit o poză. Let's go. Păi... Nu știu ce întâmplă. Oh, suntem afară. Oh my gosh. Irem, a venit moșcăciunul. Cabe gura, cu moșcăciunii. Nu sei că să-mi zis cum mâncăm aici. What? Cum? Let's go. În scară. Se adună. Nu se adună cu 10, mulțim 10. Ok. Lemn. Gata, suntem finish. Tot scară. Urem! Bine, am pupat, dragii mei, și uitați să subscribe.